țărică, fără frică. Place mama în asta? Îi place mami în asta? David. Ce, mama? Te-ai speriat, mămica? Măi, mămica, măi. Măi, puțulică, mă. David. David. Davidache. Davidache. Ce faci, mă, frumusețe? Ce faci, mă, frumusețe? A? A? Nasul. Nasul. Zboară, puiule, zboară. Nasul. Nasul. Nasul, nasul. Așa, zboară, puiule, zboară. Hai, Becali, hai. Uite, vine mami acum. Da, vine mămica. Ia, ce mai zboară băiatul. Ia, uite ce băiat aici s-a. Ia, uite ce băiat aici s-a. Frumos, drăguț. Se dă și unul aici. Sa. Hai, mami, te-ai supărat, la ce te uiți? Mămica, mama. Opa, se întoarce în capul. Ca oamenii. Ca oamenii, mămica. Haide, mami. Mami? De ce ai supărat, mă, mamă? De ce ai supărat, mă, mama, mă? De ce te-a supărat, mă, mămica, mă? Ce te-a supărat, mă, mămica, mă? Măițuța lui mama, mă, măițuțica lui mama, mă. Seriosul meu, iubirea mea. Îl filmezi? Da. Da, mă, iubirea lui mama. Iubirea lui mămica grăsană. Iubirea grăsană, iubirea grăsană, grăsană. Glățană, glățană.